seară de seară aveam concert. Concertea până la zi, țineam spectatorul și nu mai pleca la serviciu. Era ca o fel de miracol muzical. They broke into like 3-4 songs, you know, in a row, and I just stood there, stupefied. Tariff the High Dukes and the amazing Johnny Depp. Nu venea să cred că de la Clijan ajung la opera de la Paris. În anii 90, când avea un succes demențial în Occident, oamenii din România nu știau de ei și nici nu credeau că exista un astfel de succes. Când a pierdut-o Ili. Nu peste mult timp, această muzică va mai exista doar pe înregistrările muzeelor de etnografie. După ce au cucerit Occidentul, bătrânii Clejaniului s-au stins unul câte unul. Iar ultimii descendenți ai lăutarilor de odinioară se pregătesc și ei să iasă din scenă, cu tot cu horele și cu baladele lor cântate după ureche. Odată cu ei dispare o lume și un repertoriu inestimabil care n-a fost transcris pe niciun portativ, ce a existat vreme de sute de ani numai în mintea acestor muzicanți. Sunt melodii în care s-au concentrat toate bucuriile și toate suferințele țăranului român. E muzica părinților și a bunicilor noștri, pe care tot mai puțin vor să o asculte și pe care nimeni nu mai vrea să o învețe și să o ducă mai departe. Regretăm că cu sfârșitul o să nu mai învețe niciun copil. E vorba că nu mai învață muzica asta pentru că nu au motivație. Cea mai mare parte cântă manele. Pentru că asta vor oamenii. Pentru că și viața oamenilor din România s-a schimbat. Muzica reflectă viața într-un fel sau altul. Ce facem de copii aici? Că noi murim, o să murim. Ne e tare frică că o să dispară. Mie îmi pare foarte rău, e o pierdere importantă. Adică oamenii renunță la interesul pentru ceva care exprimă niște tradiții culturale, centenare, milenare. Dar asta e situația. Cei bătrâni s-au dus să cânte pe lumea cealaltă. Sincer, a rămas cam nimic. Din tot ce era, a rămas o poveste frumoasă. Ceea ce veți vedea nu este cronologia unei înfrângeri, ci povestea unui mare succes, pentru a înțelege mai bine ceea ce urmează să pierdem. Pentru țiganii din Clejan nu există istorie. De sute de ani au trăit pe aceleași uliți îngropate în noroaie, în aceleași bordee de pământ, în aceleași reguli neschimbate de veacuri. Bărbații au cântat din viori și țambale, femeile au turnat la copii în neștire. Nimeni n-a fost interesat să le caute originile. Nimeni n-a stat să numere generațiile de lăutari pierdute în negura timpului. Toată lumea a crezut că așa trebuie să fie, că țiganii trebuie să cânte bine și altceva nimic. Iar când bătrânii mureau cu viorile în mâini, copiii le apucau și cântau mai departe. La vârsta de 5 ani am început să fur. Azi o melodie, mine o melodie, poi mine o baladă. Și punea plânzălea cu Ilie Vodile, Marcel Budală și auzeam, intra în cap și făceam ca ăla. I-a zis, tata, stai că ăsta îmi bate, a fost bătaia pe mine. Și a spus, nu mai mă bate, că eu cânt. Aveam 8 ani. Și în ziua de Crăciun, cum este la noi sărbătoarea de Crăciun, tata s-a dus să ia un porc, să cumpere un porc. Și
n-a mai venit cu bordat, așa a venit cu țambal. Și eu când am văzut țambal, eram și mai fericit. Fiecare ce are în casă, pe aia pune ochi. Dar tata a fost lăutar, a avut contrabas. A cântat contrabasul. Noi toți care am fost în casă, am pus ochii pe contrabas. Cum era ulița asta de plină de muzicanți, lăutari, hai, scotea copilul, care e mai bun? Și era jurul tot din muzicanții noștri. Care e mai bun? Jurul. Îți dădea nota. Ședeau și verificau. Deci ne ascultau pe noi, ăștia mici. Să mândrea părinții noștri, mamele noastre, bunicii. Ia uite, mă, ce a ieșit din copilul meu. Ia uite, mă. Tata e profesor în casă. Îți arată, mă, e ca un profesor. Uite, îți arată, aici face așa, aici face așa, aici face așa. Îți arată practic. Geaba beau, geaba mănânc. Hai. La Clejani, lăutăria s-a transmis din generație în generație. Vremurile au fost mereu grele pentru țigani. Copiii n-au mers la școli, dar au învățat să mânuiască instrumentele pentru că nu aveau de ales. Dacă știai să cânți, însemna că nu vei muri de foame. În Occident, toată lumea spune un muzician bun e un artist mare. La țigan, un muzician bun e un om care e o meserie bun și face bani. Prima dată, muzic e un serviciu. Erau invitați peste tot la orice eveniment, chiar nuntă, botez, moț, aniversare și chiar la mormântare. Asta era. Nu exista, cum există acum, altceva care să animeze o petrecere. Deci oamenii apelau la lăutari. Aveam nunți de un an înainte. Cântam și ei mici. N-aveam putere să cântăm. Stăteam la poarta așa pe scaun, cu niște cafea și așa, și vinea la mine, nu, cu căruța, cu bicicleta vinea, cu mașini. Dom'le, tu ești cu frierul, da, dom'le, am nunta băiatului. Da, deci sâmbătă seara se făcea fea de leșu. Bun, până la 2-3 noapte. 4, hai să ne odinim, că o luăm de la început duminica. Mergeam cu udatul, găteam mireasa. Mergeam la brad, veneam de la brad. Mergeam la ginerica acasă, să-i punem, să-l berberim pe ginerica, să facem obiciurile. Așa, la nuntă trebuia să le știi pe toate. Dacă le știai, erai numărul unu. Oamenii de bravo, dansau, jucau toată noaptea. Viața de lăutar nu era niciodată ușoară. Pe vremuri nu existau stații de amplificare, iar nunțile durau câte 3 zile și tu trebuia să cânți în continuu, să ridici lumea de la mese. Să îndeplinești dorințele fiecărui client care îți cere o melodie. Uneori erau și pedepsiți dacă nu-și făceau meseria cum trebuie, adică dacă nu știau să răspundă convenabil tuturor cererilor clienților, nu? S-a întâmplat să fie bătuți sau să se spargă instrumentul, sau uneori grume grotești. Cioară, urcă în copac, acolo ți-a locul dacă nu știi să-ți faci meseria. Erau tratați cu destul asprime. Ei are o vorbă foarte simplu și comprehensibil pentru toată lume. Vine lăutar și plecă țigan, spune țigan. De ce? Când ajunge la nuntă, a venit lăutar, param, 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 param. Și de dimineața toată lume e prefăcut și nimeni nu are respect pentru nimic și toată lumea. A fost nevoie ca muzica lor să ajungă la urechile străinilor pentru ca cineva să înțeleagă că lăutarii din Clejan sunt mai mult decât niște simpli prestatori de servicii. În 1986, etnomuzicologul elvețian Laurent Ober a venit în România pentru a pregăti două discuri de muzică tradițională care urmau să fie lansate la Geneva 2 ani mai târziu. M-a rugat ca odată cu venirea lui la București să-i dau posibilitatea, dacă e cu putință, să asculte niște taraful de lăutari. Și atunci m-am gândit imediat să-i chem pe cei din Clejani. Am chemat eu, nu-i vorba atunci, și alte formații. Unele dintre ele cu anumit prestigiu mediatic.
Dar Laurent Aubert i-a văzut pe cei din Clejan și a zis, aceștia sunt niște muzicieni extraordinari, vreau neapărat să-i am la inaugurarea discurilor de la Geneva. Bineînțeles că autoritățile au încercat să se pună de-a curmezișul, să le recomande Ciocârlia, Rapsodia, toate prostiile astea care aveau mare prestigiu în... și reprezentau foarte bine țara socialistă, da? Dar Laurent Aubert se pare că a fost extrem de ferm și a zis, dacă nu vreți să meargă acești muzicanți, atunci nu va mai merge nimeni. Ne-am dus, am făcut pașapoarte pe timpul lui Ceaușescu, am rezolvat problema, am dat la viză, ne-a ieșit viza cu doamna Speranța Rădulescu, avionul direct, 88. Prima plecare da, mersă. Mare bucurie. Era și frică de avion, măi, fraților, cum plecăm noi acolo, cum ajungem noi acolo, cu tare, ne făceam echipuri, fel și fel. Și să, domne, au înțelege ăștia muzica noastră? Ce să cântăm noi la ăștia, măi, frate? Suntem noi apreciați aici? Lăutarii din Clejani au ajuns peste hotare în acel an 1988 și au susținut două concerte, la Geneva și la Paris. Străinii au fost fermecați de prestația lor. Nu puteau să credă că e adevărat. Erau atât de proaspeți, pentru că ei la concerte s-au purtat ca la nuntă. Adică cu multă gesticulație, mișcare... Nu, dacă concertele n-ar fi avut loc pe o scenă italiană, ar fi fost în stare să se bage printre, să se bage la mese, cum zic ei, adică să se bage printre spectatori. Și asta a fost exact soluția care trebuia. În loc să vină aliniați cu un costum la fel, săraci de ei, nici nu aveau costume, în sfârșit. În loc să vină aliniați și cum vine un ansamblu folcloric, ei au venit așa, cântând pe scenă și... Și mișcându-se tot timpul, asta era minunat, că se mișcau tot timpul. Ne-am urcat pe scenă foarte frumos, fără să ne trimitem niciun, mă, câte ca la nuntă. Ne facem programul nostru frumos, delicat, cu dulceață, cu molestie. Mii de oameni, demonstrăm. Mii de oameni, sala full. Demonstrăm. Mare sală. Bă, țipa publicul, foarte mulțumit, publicul deosebit, de cald, de călduros public. Mă, de unde înțeleg ăștia muzica noastră? Occidentalul simte când e relaxare, când e libertate. De fapt, ideea era că lăutarii deveniseră dintr-o dată liberi. Nu-i mai ordona nimeni, nu le mai comanda nimeni. După cele două concerte, lăutarii s-au întors la Clejani, încărcați de cadouri și bulversați de ceea ce li se întâmplase. Cei mai mulți dintre ei erau neștiutori de carte și nu bănuiseră niciodată că dincolo de granițele cortinei de fier se întindea o altă lume. Domne, parcă n-a rămas ceva în așa... Eram părus când am venit aici și zic, domne, pune... Parcă eram în Tahara aici. În lumea și acum am ajuns în... În iad. Mă, ce se întâmplă cu noi, fraților? Zic, băi, ce se întâmplă, mă, ce parcă am visat, că am fost acolo, sau ce am înnebunit? Ce ai? Chiar că un vis. A fost un vis pentru noi. Păi mai mă cunoștea lumea. Doamne, păi când a venit era... Ochelari la uite, eram tineri, tine, ai părul făcut. Ne-am cumpărat și noi. Cafea, săpunașe, ne-am cumpărat costume de bluși la bazmale, copii. De-alea, și bazmele, de, mă rog. Bazmele, toți banii s-a dus pe lucruri. I-am cheltuit pe toți. Pe cămâși, pe bazmale, pe ciocolate, pe cafele, pe parfumuri, pe zapun de la pau. Mult. Te duci în străinătate și vezi altceva, nu înțelegi cum de tu ești. Ai trăit acolo închis, iar în partea cealaltă e altceva, libertate, magazine, autostrăzi, o altă lume, ce e aici, de unde venim noi. Măi Ceaușescu, criminalul ăla ne-a mâncat amarul, ăla ne-a mâncat amarul. Ceaușescu, Niculae,
ne-ar țara în văpaie. Mă lua secrala și căldura și la urmă și lumina să miroase toată lumea. Lua secrala și căldura și la urmă și lumina. Voi de voi, în ziua de 22, a venit vremea înapoi, să trăim frate și noi. Și-o foiță foielată, ca să trăim în dreptate, să trăim în libertate, să Lăutarii din Clejani aveau să simtă gustul libertății mai repede decât își închipuiseră. Revoluția a deschis granițele țării. În primele zile ale lui ianuarie 1990, doi impresari belgieni soseau în România pentru a-i căuta pe muzicienii care uimiseră Geneva cu 2 ani înainte. Era foarte complicat să ajungem acolo, deci nu era niciun panou, nimic. Și am ajuns târziu și am intrat într-o curte. Am fost foarte mulțumit de ce era foarte primicios oamenii și mi-a spus, era un om bătrân, mi-a spus, eu am fost și eu în Elveția și în Franța, am fost bine primit, vă primește tot la fel, bine ați venit la mine. Și după am defilat mult lotar, un violist, cu fluier, al doilea cu țambal, al treilea. Și am rămas foarte, foarte subjugué. Și l-a prins camera, o cameră de aia de mână și a început să filmeze. Extraordinar, când ne-a auzit, ăștia sunt. I-am zis, dacă Lothar asta se duc în sănătar, are un succes imediat. Când am spus prima dată, vă organizez turnee, nimeni nu m-a crezut. Era mă zic, nu avea o țeapă, ne gândeam ce-o fi cu toare. Am stat vreo o lună de zile aici, am început repetiția, am pus la punct, pesă cu pesă, tot. Am făcut caseta, mă rog, am mers mai departe, ne-am trezit cu autocarul din Belgia. Și făcut. Cei doi impresari belgieni au ales cei mai buni lăutari din Clejani, au format o trupă pe care au numit-o Taraf de Haidux și au aranjat câteva concerte în Occident. Succesul a fost uriaș. Publicul, nu mai pleca la servici și era după noi, cântam oră, seara de seara aveam concert. Până la ziua îi țineam. Până la ziua îi țineam spectatorul, deci nu mai pleca la serviciu. Extraordinar, toată lumea era complet entuziast. Era ca o fel de, nu știu cum se spun, de miracol muzical. Nu-mi venea să cred că de la Clejani ajung la opera de la Paris. Mă uitam acolo și-mi imaginam unde sunt toți oamenii aia cu peruci, unde toți muzicienii, lumea au fost aici. Iar acum sunt și eu, Ionită de la Clejani. Wow!
could be. So for them it was each two, even the first one, was the last one. So that means they took everything they could before it will be finished, because they never believed that it will come back. So for example, they are playing after the show, still playing in the streets for having more money from the audience that already paid, and selling empty cassettes. Saying, yeah, this is the concert, you can have it. And you know, the people, oh, it's nice to buy a cassette directly from the musicians. So it was difficult to tell them, look, it's okay, you're nice guys, playing good music. But just be careful also, you know, they're coming back, you can come back, and they start to enjoy themselves. Thank you very much. Quand on se promène de pays en pays, de salle en salle, de ville en ville, que les gens sont émus parce qu'ils ont l'impression de voir quelque chose qu'ils pensaient que ça n'existait pas, que ça n'existait plus. S-a pierdut muzica tradițională aia. De ce credeți că noi am avut succes acolo? Am avut succes pentru că publicul din străinătate pierduse ceea ce aveau mai de preț. Muzica lor tradițională. Și atunci ne invitau cu noi. Ne căutau la hotel să mai cântăm, să mai vorbim cu ei, să îi explicăm cum cântăm noi așa, cum facem noi așa. Pentru occidentali, lăutarii din Clejani erau niște apariții extraordinare. Străinii erau fascinați de stilul de interpretare, de capacitatea lor de a improviza, de felul în care se comportau pe scenă și de faptul că nu cunoșteau niciun fel de teorie muzicală. Mi s-a pus întrebările astea tot timpul și i-a spus, deci, nota este știința învățământului și urechea e mai deșteaptă decât și nota. Păi nu se cântă pe note. Se cântă pe bagnote la noi. Nu se cântă pe note. Asta e o altă muzică. O să păcălesc o notă, dar o păcălesc cum vreau eu și o fac să iasă mai bine ca aia. Scrie ce vreau eu, nu scrie nota. O scrie așa. Dar eu execut, o fac să iasă nota aia mai frumoasă decât trebuia să iasă. Și oamenii au rămas uimiți. Fii cum așa ceva, cum înțelegi cumva? Păi ăsta mi-e destinul. Adevărul e că când cânt după note, nu mai faci ce vrei. Faci ce scrie trebuie acolo. Să scrie acolo. Numai nu cânt obligat ce cânt scrie acolo.
Cu câțiva ani în urmă, regizorul Radu Mihăileanu i-a propus lui Caliu să interpreteze rolul unui țigan violonist în filmul Concertul. Urma să cânte la vioară o bucată din Paganini. Necunoscând note, a învățat-o după ureche, în numai câteva ore. Mi-a dat caseta, poftim maestru, am ascultat puțin, 10 minute cu 10, 20 minute a fost puțin impresionat așa. Am studiat, mi-am făcut calculele, zic, aici a doua parte, se repete de 3 ori, a doua parte de 4 ori, a treia parte de 6 ori și am fost complet, linie cu linie așa. Ça suffit. Appelez-moi Duplessis. Vous avez fait ça? Vous faites quoi? Ces arpèges, ces harmoniques, comme ça. Avec la main? I-a spus, Melanie, tu zici că cu ce cânt? De cu Paganini și Ahovzi? Pe cuminele. Am făcut-o de comandă atunci. Și Radu a spus, Mihăileanu, nu. Lăutarii din Clejani au apărut și în filmul Omul care plânge, alături de Cristina Ricci și Johnny Depp. Actorul american a fost cucerit de muzica lor. I'm a huge fan of Taraf, and I'm a huge fan of them as musicians, as artists, and of them as people, you know, as human beings. I'll never forget when I met them for the first time. One of the assistant directors brought me over to this one area of the room, and there were the Tarafs all set up, you know, right in front of me, and they just broke into a song, you know, and that was sort of like welcoming me to their. Into their midst or whatever, so they broke into like 3-4 songs, you know, in a row, and I just stood there stupefied. It's always fun to see people's reactions to that, you know. I mean, guys have to listen to it over and over and over, thinking, what was that? And, you know, it was like a train going past, you know. You know, gone. Eram la filmare, eram pe platou. Și tocmai atunci vine cineva și spune, hai să fac o poză cu fratele meu, cu Caliu. John, și m-a luat după gât, după cum se vede, și după aia am terminat filmare și spune, hai să intrăm înăuntru, la lojă, la mine, hai să avem cu tupar de vin de la bunul, 20 ceva, da. I-am dat o față acolo, cu algerianul, când dansa, ai văzut că la țiganii gelozii. Acum ce trebuie să fac eu cariul aici? Bagă-ți un cuțit aici, la vreo așa cum face ăștia, mă rog, țiganii. Și când îți ia nevasta de la dans, prietena, cum fungi cuțitul ăla acolo. Ia uite, mă, ce fază frumoasă, bă. A rămas imit. Eu l-am învățat fazele astea, pe ce am spus? Ce a fost după Johnny? Mi-a spus, Johnny, trebuie să acționezi acum. Să demonstrezi că iubești silaie. A couple of friends of mine were in town, Jim Jarmusch and Iggy Pop. And I'd already told him, I said, you gotta see these guys, man. You gotta see them. Iggy was really excited and Jim was very, you know, enthusiastic about it. And before I'd introduced them, I hadn't informed the Tarafs that they were there yet. But somehow they knew. Because there was Jim and Iggy standing right before, you know, about 30, 40 yards ahead of us. And they just started playing, you know, as we're walking towards Jim and Iggy. And it was one of those moments, it was, you know, here I'm walking amidst this power, this music, you know, centuries old music, walking up to Jim and Iggy, and I'll never forget their face, you know, the faces on them.
just, you know, like... A zis, domnule, nu trebuie să terminăm aici povestea, mergem mai departe. Veniți la mine acasă. Și ne-a invitat la el și am fost. Am stat de 2 săptămâni, deci eram la un hotel, aproape, da, Los Angeles. La el acasă, făceam grătar, la el acasă, aveau paticazi, 120 de cascadă, mă rog, de toate. Mare frumusețe, piscină, tot. Toată lumea, toți actorii celebri, acolo, seară de seară veneau și ne ascultau. La începutul anilor 2000, succesul Tarafului ajunsese la apogeu. Lăutarii din Clejan erau cunoscuți în toată lumea. Marile ziare ale planetei scriau despre ei, concertele lor umpleau sălile până la refuz. Europe and the Middle East, and here are the nominations. And the winner, they are Roma. They are the Gypsy Band. They are the hardest working band in show business. Give it up for Taraf to High Jukes. Yeah. Taraf to High Jukes. And the amazing Johnny Depp. În acest timp, România trăia în febra manelelor și a muzicii dance. Despre succesul internațional al lăutarilor din Clejani nu se știa aproape nimic. În anii 90, când aveau un succes demențial în Occident, oamenii din România nu știau de ei și nici nu îi interesa și nici nu credeau că exista un astfel de succes. Străinii peste ocean, lumea ne ține așa și acum ne ține. Și aici... Spun, nici doi bani. Nu ne cunosc. Foarte puțin ne cunosc în România. Mai încolo de Clejan nu ne cunoștea nimeni. Și totodată copiii mei mă întrebau, mă, dar voi sunteți cunoscuți, dar aici nu vă știe nimeni. Pentru că n-aveai loc unde să cânti în România. Era TVR1 cu Omul și Pomul, iar în partea ailaltă zona MTV, iar la mijloc erau manele. Nu aveai ce. Trebuia să vii cu ceva. Cu ce să vii? Cu îmbrăcat în costum popular să treci peste Maria Ciobanu și peste interpreți cunoscuți era imposibil. Ignorați la ei în țară, lăutarii din Clejan au continuat să cânte peste hotare și să aducă mari servicii de imagine României. Taraf de Haiduc s-a cucerit lumea, interpretând nu muzică țigănească, ci muzica românească tradițională pe care o cântaseră toată viața la nunți și botezuri. Cântau muzică rurală, locală. Foarte bine cântau. Cu asta și-au făcut marile succese. Și melodii vechi de sute de ani. Vă dați seama. Balade, cântece, jocuri populare, jocuri tradiționale. Viennent quand même d'une musique vivante, c'est pas du folklore, c'est une musique traditionnelle
vivante dans le sens où c'est une musique qui sert les actes sociaux de la vie, quoi, les mariages, les baptêmes, tout ce que tu veux. O muzică pe care sistemul comunist nu avusese niciun interes să o mediatizeze și pe care o îngropase sub dictatura ansamblurilor folclorice. Noi apreciam formulele standardizate de tip bolșevic, de tip ansamblu folcloric. Oamenii trebuie să se învețe să facă deosebirea între muzicile de tradiție real orală, cele care se produc în nunțile, în petrecere oamenilor de la sate și de la orașe. Și muzica amenajată în scopul mediatizării, care este muzica folclorică. Cântă toți la comanda unui dirijor, o muzică prestabilită, nimeni nu are inițiative individuale, armoniile se schimbă în același timp, echipele sunt mari ca să sugereze măreția și așa mai departe. Însumate toate aceste detalii distorsionează muzica foarte tare și o îndepărtează de muzicile de reală tradiție orală. Dar când s-a coronat Cuza, domnul Cuza, om cu cap, pe țărani apropiat și la toți pământ a dat, și la toți pământ a dat. Când lumea întreagă i-a tratat ca pe niște artiști, lăutarii din Clejean s-au bucurat ca niște copii, dar au rămas așa cum fuseseră dintotdeauna. Pentru ei, muzica a continuat să fie o meserie din care își câștigau existența. Finalement, au lieu de les rendre comme nous, c'est eux qui nous ont rendu comme eux. C'est-à-dire que tout à coup ma vision du monde a changé. Passer une semaine avec Johnny Depp à Los Angeles, aller manger avec lui, etc. Et puis tout à coup rentrer à Clejean, il faut une force de caractère invraisemblable là pour faire ça. On a fait des spectacles dans les théâtres les plus prestigieux, quoi, aux States, en France, en Italie, les plus grandes salles, quoi. Même Monaco, pour les princes régnants. Il y a quand même un phénomène incroyable, c'est que finalement, d'où qu'on vienne, on revient toujours au même endroit, c'est-à-dire la terre battue, Clejean, le village, la famille, les enfants, les vieux qui vieillissent, les petits qui grandissent. Et on reprend la vie tout à fait comme on l'avait laissé, même bien avant les tournées. Și asta, că am și o problemă acum. Socru mare, cariu. Ce să le fac? Copii. E 19 ani, ea 13 ani jumate. Acum trebuie să răspund. E obligația mea ca socru mare să fac datorie. Ce trebuie să facem? Asta e viața. La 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 la. Gens qui viennent qui me disent oh, je les ai vus il y a 10 ans, je les vois aujourd'hui, mais ils n'ont pas changé pourtant avec tout ce que vous avez fait. Et c'est vrai que fondamentalement, ils ont plus d'argent, le niveau de vie a changé, c'est certain. Mais par rapport à ce qu'ils sont eux et ce qu'ils étaient il y a 10 ans, il n'y a rien qui a changé. Adevărul este că majoritatea membrilor din Taraf n-au prea știut ce să înțeleagă din ceea ce li se întâmpla. După o viață în care cântaseră bine, dar rămăseseră anonimi și săraci, cei bătrâni au fost convinși că succesul care le căzuse pe cap era mai mult o minune decât o consecință a valorilor. Eu mi-am adus aminte un dintre ei, Neacșu Nicolae, baladist, aici nici nu se duce la nunte. Era deja, toată lumea aștepta că mor, nu mâine, poi mâine. Și când a ajuns acolo în Franța, oamenii cultivați spune maestro, maestro. Și el, de ce mă cheamă maestro? Iar, vedete. Și cum, când eram mic, a venit trei ursitori. Una te ursește așa, una așa, una așa și m-a întrebat, ai ursitoare aia mai mic. Mă, cum vrea să fii tu bine, la tinerețe sau la bătrânețe? Și eu am spus, la bătrânețe. La bătrânețe e mai bine să fii fericit. Acum mă plimb pe aici, până în Germania, până în Anglia, până în America, pe aia. Că când eram tânăr, eram mai amărât, n-aveam pantalon pe mine, n-aveam cămașă. Așteptam să o suce cămașa pe sârmă, să plec la nuntă, să cânt. Aici era apreciat la nuntă, la botez, etc.
dar cu condiții de leotar, haide, trebuie să cânti încă 3 ori, dacă nu cânti încă 3 ori, nu te plătesc. Voilà, la nunte, la țigani, pentru un bătrân, ești terminat. La 50 de ani, dacă începe să cade voce sau ai puțin artrit în dege și ești viorist, ești terminat. Se duci baiatul tu sau altcineva. În Occident, bătrânii Clejaniului, în special Nicolae Neacșu și Dumitru Baicu, cunoscut sub numele de Cacurică, au fost primiți ca niște adevărați artiști. Străinii au înțeles imediat că aveau în față niște personaje aproape legendare, ultimii supraviețuitori ai unei lumi care nu peste mult timp avea să dispară pentru totdeauna. Păi nu mi-l prinde, cum să prinde, mi-l întoarce prin cârlige și mi-l udă cu vin dulce, să mi-l aibă la colnice, la colnice, la strâmtori. Pe unde trec negustori cu sacii de gâlbe ormăi, mergând la răure să cumpere boulenii, să cumpere boulenii, măi. Ăsta e cântecul haiducilor. De fapt, când am cunoscut Taraf, nimeni nu m-a vorbit de Cacurica. Eu l-am descoperit de ce am recunoscut vocea de la disc. Deci eu îl căuta, asta e, nu e, asta nu e. Și a doua zi l-am văzut în curte, s-a făcut că cântă și am intrat în curte și am zis, a, tu ești ala cu voce frumos. Eu născut în comuna Bolintinul din Vale, în 1931. A plecat taică-miu pe front. Când a venit de pe front în 42, a murit. Și ne-am mutat la Clejani. La Clejani m-am dus și eu cu țiganii, m-a luat și pe mine țiganii, fiindcă cântam cu gura. Și îmi rămăsese țambalul lui tata, m-a luat cu ei. M-am însurat în Clejani, m-a luat copiii și am rămas în Clejani. Forța lui era vocea lui și cânta, de fapt, începe la concert până mâine dimineață și în autobuz, toată noapte, toată lumea dorme și el, în spate de autobuz, cânte că trist, etc., cu nevasta lui, cu copii dezamăgit, cu etc., etc., și toată lumea spune, taci din gură, Cacurica, taci din gură. Erau, tot timpul se face victimă. Oh, toată lumea e contra mine. Ce sunt eu? Eu sunt Cacurica, etc. A fost o poveste care s-a vândut. O poveste frumoasă. Povestea s-a vândut în străinătate. Erau niște oameni naturali, niște oameni care ieșeau dincolo, că era la Paris, sau că era în lojă, sau că era la nuntă, sau era la fel. Totul era la fel. La fel cântau. O poveste frumoasă. Nicolae Neașu era cel mai prețuit în Occident. Era cel mai bun improvizator. Era un violonist extraordinar, nu atât ca tehnician, pentru că ca tehnician Caliul depășea net, dar ca improvizator era inegalabil. Și asta a fost ce-a plăcut, nu? Și plus comportarea scenică era extraordinară, asta se mișca tot timpul, te țintuia cu privirea. În metrou din Paris avea un portret că toate zilele erau un moment dat. Cel mai deștept era Neacșu. Pentru el era ca un fel de joc. Cum se prinde toate public, se fac că se mă ascultă ca copii. El avea tot o cinematografie,
El venea singur în tuneric, așa, se uitea așa, deci nu vede prea bine, în public, cât sunt aproximativ, comandea un scaun lângă el, se pune arcuș, deci se cânte cu fir de păr și începe cu fir de păr și el pune mult praf, nu mai știu, colofan pe vioara lui, era, tot timpul era murdar și când cânta așa era ca un fel de nuaj, de nor, de praf și era un personaj așa irrealist. Invent this except people like them. Mm-hmm. Say to take just horse hair and to play with the horse hair this way, nobody could invent this. Even with a computer or some or sampler or synthesizer, you cannot create sounds like that. Singuritate. Dacă ai la masă aur, ce mai rău să stai singur în casă. Mi-a spus că nu mai rezistă. Nu pasu, a spus nu mai duce. Dar îi mulțumesc să ajung acasă, să moară acasă. Scoală-te-mă, scoală. Unde-i că tu ești mai bun ca el, Furghioara?
Nicolae Neacșu s-a stins din viață pe 3 septembrie 2002. Cacurica a murit și el câțiva ani mai târziu. Amândoi au avut necrologuri în The Guardian, unde s-a scris că odată cu moartea lor se stinge ultima generație de lăutari autentici pe care i-a avut România. Ade! Ale! Doamne, eu când văd câte una mă ia și ori să-mi iei drag.